seara, doamnelor și domnilor, bine v-am regăsit, sunt Mihaela Ciolbaru și vă propun o ediție aparte a Radiografiei Zilei, o ediție care este dedicată deopotrivă copiilor și părinților și din care sunt convinsă că veți avea foarte multe de învățat. Totodată, ediția din această seară a Radiografiei Zilei va duce în fața dumneavoastră viitori scriitori, poate e mult spus, dar o premieră națională și poate chiar mondială nu e deloc exagerare ceea ce vă spun. Dar nu mai lungesc prezentarea și vă prezint invitații. Alături de mine în platou Editorial TV se află Ion State, Sensei Treidan. Bună seara și bine ați venit la noi. Bună seara și bine v-am regăsit. Dar în seara aceasta nu este vorba atât despre mine, cât despre doi dintre elevii mei care, așa cum ați spus, putem spune că este, cu siguranță este o premieră națională și nu exagerăm dacă spunem că este și o premieră mondială. O carte de Aikido pentru copii scrisă de copii. Bun. Și acum, bineînțeles, trebuie să facem cunoștință cu cei care au redactat această carte și nu sunt nimeni alții decât Olga Stat, practicat 2Q, Aikido Aikikai, bună seara și mă bucur că ai venit la noi în platou, Olga. Mă bucur pentru invitație. Și Matei Flavius Ciutureanu. Bună seara. Practicant, 3Q. Da. Aikido Aikikai. Detaliile astea o să ni le spui tu. Ne scrii tu o legendă, ne explici ce înseamnă orice din ceea ce vorbim aici, da? Da. Ok. Calmi, relaxați. Vreau să le... Voi sunteți, de fapt, și de drept principali invitați. Voi sunteți protagoniștii emisiunii. Și asta pentru că, deși trebuie să vă spun de la început că nu discutăm cu copilași de liceu, ci de gimnaziu. Flavius este clasa a 5-a, Olga este clasa a 7-a și iată că între programul școlar și antrenamente au avut timp să redacteze această carte. Încep cu tine, Olga, că așa e frumos, ladies first, da? Și am să te rog să ne spui, știu că programa clasei a 7 este foarte încărcată. Da, da. E mult mai greoaie decât cea de clasa a 5-a. E mai ușor. Așa că, de unde ideea de a scrie această carte și de unde ți-a venit ideea să-l iei pe Matei colaborator, coautor? Noi, pe lângă antrenamentele de la sală, ieșim în număr destul de mare, ne petrecem timpul împreună și de multe ori părinții copiilor sau chiar copiii ne întrebau, aveau nevoie, aveau neclarități legate de anumite tehnici sau noțiuni, termeni și ideea a fost să le facem o carte, un material mult mai complex decât cel de pe site și practic astfel să-i ajutăm pe ei în primul rând cu noțiunile, să obișnească cu ele, cu termenii. Matei, cum ți s-a părut provocarea asta? Păi... Cum ai aflat că vei fi coautor și cooptat în acest proiect? Pe mine sensei m-a informat la sală, înainte de antrenament. Am fost emoționat, sincer, pentru că eram un viitor autor de carte. Da, corect. E destul de... Nu știu. Pretențios, nu? Da. Presupune mult. La 10 ani, eu cred că este destul de interesant să-ți asumi o asemenea responsabilitate. Pentru că rolul meu aici a fost de coordonare. Mergând pe principiu, copiii nu trebuie ținuți în brațe, dar trebuie sprijiniți. Nu numai la Aikido, ci și în viața de zi cu zi. Și atunci, noi, așa și cum Olga a spus, antrenamentul nostru nu se termină odată cu ieșirea pe ușa dojo-ului, ci el continuă și în viața de zi cu zi. Noi ne întâlnim, de altfel, hai să spunem în ghilimele, gașca de la dojo și în afara dojo-ului. Vara, ieșim gașca cu bicicletele, mergem la plajă împreună, avem un cantonament, o tabără pe care o facem în fiecare an la munte. Deci, suntem, hai să spunem așa, poate sună pretențios, dar asta e realitatea. Suntem ca o familie acolo. Nu e pretențios deloc, chiar asta e realitatea și o spun din proprie experiență. Pentru că știu care e atmosfera între dojo, știu care e atmosfera între cei care practică acest sport.
Și trebuie să recunosc că, din punctul meu de vedere, că a fost practicant, din păcate, și părinte, contează enorm de mult participarea și implicarea copiilor, mai ales că voi, la în dojo, aveți posibilitatea, nu vă antrenați numai între voi copiii, vă puteți antrena și cu adulții. Nu, ei doi chiar și numai ei, mai ales în vacanță, rămân și la antrenamentele adulților câteodată. Și așa cum Olga a spus la început, pe mine mă mai întrebau părinții, mai ales la începători, după ce se acomodează cu dojo-ul, cu tehnicile, cu atmosfera de acolo, îi simt nevoia de mai multă informație. Problema mea a fost întotdeauna, și asta am observat-o, o să fiți uimită, dar asta e realitatea. Eu am învățat foarte multe de la ei și, în general, de la copii. De unde a pornit ideea? Pentru că de ce o carte de Aikido pentru copii și de ce făcută de copii? Dintr-un motiv foarte simplu. Noi, cu cât creștem, cu cât avansăm în vârstă, devenim din ce în ce mai prețioși, ghilimele de rigoare, da. Da, da, mai academici în exprimare. Ei, de exemplu, participă la partea de inițiere atunci când metoda noastră este, mă rog, cea japoneză. Un începător este preluat de un senpai. Ei sunt senpai. Senpai înseamnă elev avansat. Și atunci când vine cineva nou în dojo, ok, Matei, uite, te ocup de el, da? Să îl înveți care sunt regulile, să îl înveți mișcările de bază și câteva antrenamente, el se ocupă de noul venit. Eu am remarcat un lucru formidabil. Un copil explică mult mai ușor altui copil pentru că folosesc același limbaj. Mie, deși eu zic folosesc un limbaj simplu pe înțelesul tuturor, nu. Noi ne complicăm în exprimare, ne complicăm în termeni și atunci comunicarea este mult mai greoaie. Proiectul acesta cu Aikido pentru copii este un proiect mai vechi pe care eu îl aveam în minte, numai că am realizat că este un proiect mult prea greu pentru mine. Și atunci am zis, ok, copiii pot explica mult mai ușor altor copii, așa că am aruncat mingea în curtea lor. Și acum haideți să vedem concret, cam când ați început voi să lucrați la această carte? Practic, acum un an și puțin. Am lucrat cam 8 ore pe zi, uneori, să pozăm. Unele poze nu ieșeau clar, unele clipeam sau râdeam, nu eram atenți. În unele pozițiile nu erau chiar cele mai corecte. Am avut de refăcut foarte multe poze, am avut de scris mult, am avut multe ședințe, ca să zic așa. Să stăm de vorbă, să vedem care e planul, că mâine ce tehnici facem, cum facem, ce facem, și a durat destul de mult. Matei, ce te-a atras în mod deosebit în proiectul ăsta? Care a fost partea cea mai plăcută pentru tine? Cea mai plăcută parte a fost că la final m-am simțit satisfăcut pentru că am realizat o carte împreună cu Olga și cu ajutorul lui Sensei. Și am învățat mult mai multe din această carte, trecând prin fiecare amănunt din fiecare tehnică. A fost o experiență de neuitat, să zic așa. Și în mod deosebit, la raportul tău, pe lângă imaginile pe care voi le-ați, tehnicile pe care voi le-ați fotografiat în nenumărate exemplare, sunt convinsă până ați ales fotografia. Cred că vorbim de mii de poze, din care au trebuit să selecteze nu foarte multe, pentru că nu ne-am propus să facem un album foto cartea. Da, dar pozele trebuiau să fie cât mai elocvente, cât mai clare. Și atunci atunci a trebuit ei au trebuit să selecteze, mă rog, și cu ajutorul meu, acele poze care le considera reprezentative și să ofere explicațiile pentru fiecare poză. Deci din mii de poze voi ați triat o parte, da. Și de-abia, cred că o pătrime, cred că din ceea ce s-a făcut. Poate chiar, da. O 16-ime, nici nu știu. În această carte. Bun, haideți să zicem că în momentul în care a fost de imortalizat tehnicile, voi știindu-le, doar faptul că a trebuit să le repetați a contat. Dar în momentul în care a venit vorba de
scris în dreptul fiecăreia, cui a devenit această sarcină? Sau v-ați împărțit? Cum ați făcut? Ca și cartea, pentru că sunt coautori, au trebuit să le facă v-ați împreună. V-ați împărțit sarcină în mod egal? Aici probabil că aici am încurcat, pentru că la un moment am simțit nevoia să, hai să spunem, să interveniți la unele expresii, exprimări, să zic să-i mai ajut. Asta și pentru că această carte, deși este dedicată copiilor, este în aceeași măsură utilă și adulților. Pentru că nu e nicio diferență, ca și din punct de vedere tehnic, execuția unui procedeu făcută de către un copil și de către un adult. Deci, din punct de vedere al informației, cartea este utilă atât copiilor cât și adulților. Însă, segmentul cărora noi am vrut să ne adresăm au fost copiii, în special. Matei, de cât timp practici Aikido? Practic Aikido de 6 ani. Și cum ai ajuns într-un dojo? Sau ce te-a determinat să intri într-un dojo? Tatăl meu s-a gândit că nu o să fie mereu lângă mine să mă apere, așa că s-a gândit să mă ia de mic, să mă învețe, bine, să mă ducă la un dojo, să cineva să mă învețe cum să mă apăr singur, pentru că părinții mei nu o să fie mereu lângă mine. De asta. Și cum ți s-au apărut primele antrenamente? Primele antrenamente au fost distractive, sincer. Primele antrenamente sunt ca niște jocuri. Pentru începători sunt ca niște jocuri. Sunt distractive, cum așa vreau să... Și n-ai avut niciodată tendința să spui, în momentul în care jocul ăsta a devenit din ce în ce mai serios, să spui, ups, stai așa că e mai greu decât îmi imaginam? Sau nu m-aș mai duce? Sau aș prefera să mă uit la un film decât să mă duc la dojo, la antrenament? Nu m-am gândit niciodată la așa ceva. Când m-am apucat, mi-a plăcut foarte mult și m-am gândit serios să continui practica cât mai mult posibil. Cum ți s-a părut, pentru că tot spunea sensei, state că voi fiind deja elevi avansați, de multe ori aveți sarcina de a iniția pe cei noi veniți în dojo. Cum ți se pare în momentul în care vine un nou coleg, potențial coleg, poate va rămâne, poate nu? Cum e să lucrezi cu ei? Câteodată nu este foarte ușor, unii sunt foarte cooperativi, cum să zic, cooperanți, da. Și alții nu prea cooperează, se blochează în unele momente. Sunt mai timizi, să spunem. Mai timizi, da. Olga, cum ți se pare? În momentul în care vorbim de arte marțiale, majoritatea suntem tentați să spunem mai degrabă un bărbat ar practica asta. Și prin filme. Sunt acum, în ultima perioadă, mai apar și actrițe care fac diverse tehnici. Dar, în general, actorii sunt cei care sunt clar dedicați, să spunem, acestor sporturi. Cum e pentru o fată să practice Aikido? În primul rând, Aikido este o artă marțială care te ajută să te aperi. Nu ajută deloc, adică nu este făcută ea în sine pentru a ataca pe cineva. Este o foarte... Nu știu dacă cuvântul potrivit este benefic, dar ajută foarte mult femeile, pentru că de foarte multe ori sunt considerate mult mai slabe decât bărbații. Vedem la știri că sunt agresate, că sunt răpite. Da. Și noi avem la sală foarte multe practicante care de multe ori ajung să facă unele tehnici mult mai bine decât bărbații, vin constant la antrenamente și asta este foarte, foarte bine. În tot ce la voi am observat și știu asta de ani buni, vin periodic diversi sensei, diverse persoane care sunt cu notorietate în domeniul acesta. Cum e întâlnirea cu ei? Cum vi se pare? Vă simțiți distanța asta adult-copil sau în momentul în care ești în dojo deja vorbiți ca de la egal la egal? Nu vorbim chiar de la egal la egal, dar nici distanța aia dintre... Te întreb asta pentru că am văzut în cartea voastră diverse imagini în care sunt persoane... Ei, de exemplu, au participat la noscute. Seminarii cu sensei Kobayashi, care este coordonatorul tehnic al Fundației Române de Aikido Aikikai, din partea Hombu Dojo,
Centrul Mondial al Aikido-ului. De asemenea, uite, chiar și acolo Matei este într-o poză cu sensei Cristian Tissier. Sensei Tissier este singurul ne-japonez care are 8 dan. Este cel mai mare grad pe care îl poate atinge cineva la Aikido. Și după cum se poate vedea în carte și din pozele din carte, pentru că la final am făcut un album foto. Dacă ne dau și colegii imagini cu carte, ar fi perfect. Acolo am ținut la acest album foto și ăsta este, am ținut în special pentru ei, pentru că aceste poze pentru ei, nu acum, peste 20-30 de ani vor însemna foarte mult. Noi când ne uităm la pozele din copilărie, așa ne încearcă un... Bine, noi ne amuzăm când ne uităm la pozele bineînțeles. Că majoritatea sunt... Dar faptul că noi suntem membrii Fundației Române de Aikido Aikikai, care este organizație națională și este singura din România membra a Federației Internaționale de Aikido, asta ne-a permis accesul la învățătura unor mari maestri din lume. Deci am să-i rog pe colegii mei să pună camera pe mine ca să pot să răsfoiesc un pic din această carte, să vadă și telespectatorii câteva imagini cu copii și cu cei alături de care ei au avut ocazia să se antreneze și de la care au avut ocazia să învețe, da? Iar pe dumneavoastră să vă rog să ne povestiți, eu o să câte fac pe povestitorul din imagini doar. Da, da. Dumneavoastră vorbiți, iar imaginile vor fi pe mine ca să le vadă telespectatorii despre ce deci e vorba. Acolo avem poze de la seminarii. La sfârșitul cărții, așa cum spuneam, am făcut un mic album foto cu poze de la seminarii, din taberele de Aikido pe care noi le facem, din dojo-uri, de la demonstrațiile publice pe care noi le organizăm, din diversele noastre activități. De altfel, ei și cu colegii de la dojo am încercat să cuprindem cât mai multe informații, cât mai multe poze. De exemplu, acolo e o poză cu Matei când era centură albă, deci abia când începuse, el avea 4-5 anișori. Eu cred că partea asta e o parte, să spunem, albumul ăsta de final este partea de suflet a cărții. Apoi, după cum acolo sunt împreună cu sensei Yukimitsu Kobayashi, așa cum spuneam, coordonatorul tehnic trimis de Aikikai Honbu Dojo, Centrul Mondial al Aikido-ului. Cartea de asemenea mai cuprinde și un mic dicționar de termeni, inclusiv cu regulile de citire a sunetelor. La final. Și de asemenea, toate tehnicile și toate informațiile, să spunem, necesare. Iar aici sunt imagini, practic, din diverse montaje. Exact. Tehnic. Cartea este făcută sub formă unor fotograme. Da. După cum vedeți, nu am complicat cartea printr-un text, cum spuneam, academic. Este un text ușor de asimilat de către copii. Exprimările pe care ei le folosesc și de asta spuneam, asta a fost important, ca această carte să fie făcută de ei. Unui adult este mult mai greu și trebuie să fim sinceri când vorbim de... Da, ne căutăm cuvinte, încercăm, exact, avem senzația că nu ne exprimăm cum trebuie, da, sau ceea ce vrem noi, de fapt, să spunem, nu... Ori copiii sunt foarte sinceri. Doi. Sunt, ceea ce trebuie să învățăm și noi adulții. Exact. Sunt simpli, nu simpli, sunt simpli în exprimare și de asta sunt și foarte eficienți. Da. Deci, eu am remarcat, ei pot învăța un copil mult mai repede și mai ușor decât chiar și eu, care pot să spun, am o experiență de practică de 23 de ani de Aikido și de 17 ani de... de 15 ani de predat. Deci... 2000, nu, de 17 ani de predat. Mulțumesc. Ori eu am realizat un lucru foarte, zic eu, important. Este vremea ca eu să fac un pas înapoi și să las următoarele generații de instructori și de practicanți. Deja avem o primă generație de instructori care se descurcă excepțional. Da? Acum, să spunem că formez următoarea generație de instructori.
Și de... Deci aveți viitorul asigurat. Nu știu dacă vorbim de o asigurare a viitorului, ci mai degrabă... Asigurat din punct de vedere al mișcării permanente, din punct de vedere al antrenamentelor. Atât timp cât și își doresc lucrul ăsta, nu forțăm pe nimeni. Însă este, e adevărat, este o realizare, dar în același timp este și o foarte mare responsabilitate. Eu cred că în momentul în care te apuci să practici acest sport și îl faci cu plăcere, eu recunosc, devine un mod de viață la un moment exact. Dat. Deci nu privești ca pe o corvoadă nici antrenamentele nu, nu este, și nu nici... De 23 de ani fac lucrul ăsta, nu m-am plictisit, dar, cum să spun, a devenit un mod de viață, a devenit ceva, e parte din mine. Eu n-am asta avut ocazia... Asta e ce spuneți eu vreau să iau ce spun copiii. Dacă într-adevăr pentru voi Aikido a devenit un mod de viață, cum e? Hai, Matei, îndrăznești tu? Da, vreau să zic... Cu ce ți-a schimbat ție faptul că ai început să practici Aikido, stilul de viață? Știu eu, poate te-a ajutat la școală, poate te-a ajutat chiar în viața de zi cu zi. Da, de mai multe ori m-a ajutat în viața de zi cu zi. Am întâlnit pe parcursul vieții mele mai mulți oameni... Lunga ta viață, da. Dar asta vreau să spun, doamne, sunt niște copii, sincer, pe mine și acum mă uimesc. Sunt prematur, parcă, nu știu, noi eram altfel, eram mult mai copii. Cred că noi suntem copii. De vină societatea. Deci, cum e de-a lungul vieții tale, da, reluăm? Am întâlnit mai mulți copii agresivi, să zicem, și am avut de câte ori ocazia să mă apăr. Sau mai degrabă nevoia să se apere. Da, pentru că odată m-am ales cu un tricou rupt, deci nu... Copiii să știți că sunt destul de agresivi. Ori, partea frumoasă a Aikido-ului este că îi învață cum să facă față unei agresiuni fără să rănească pe celălalt. De asemenea, îi învață să și prevină un conflict. Adică Aikido nu te face, nu vorbim aici despre a pierde sau a câștiga o luptă. Ci scopul Aikido-ului este acela de formarea caracterului când vorbim de copii. O luptă poate fi câștigată și fără să o porți. Și de multe ori e mult mai important să câștigi o luptă înainte ca ea să înceapă sau ca ea să aibă loc. Cum reacționează, sau mai bine zis, cum au reacționat colegii tăi în momentul în care ai mers la școală, la Olga, și văzându-te așa finuță și drăguță firavă. Și firavă, da, exact, când au auzit că practici Aikido, care a fost reacția celor din jurul tău? Eu practicam Aikido de dinainte să practici Aikido, eu practica de dinainte la grădini. Da, la școală și practic a venit la pachet, ca să zic așa, cu mine. N-a avut nicio reacție diferită față de alți copii, da? Nu, dar nu s-au mirat când au aflat că tu practici Aikido? N-au da, început că să-ți spună întrebări? N-au început să... Ba da, dar nu par genul de copil exact. Care să practice o artă marțială, par genul de copil care va să-i ducă la balet sau să stea pe acasă, corect. Să iasă cu fete din oraș, dar nu, mie chiar îmi place Aikido foarte mult și îmi place să fac sport în general. Ne-ați rămas datori cu explicații. În dreptul tău, Matei, scrie practicant 3Q. Ce înseamnă acest 3Q? Deci, începem de la 10Q, adică centura albă. Q așa. Înseamnă de nivel. Nivel. Nivelul 10 ar fi primul nivel. La Aikido luăm de sus în jos. Da. Nu e ca la școală cu notele. Nu. Am înțeles. După care la Dan, care înseamnă grad, încep să crească de la 1 la 8. Dar la... Despre nivelele din Aikido, aici o să las pe... Majoritatea e obișnuită să știe că au centură albă, galbenă, verde, exact. Albastră, ceva este de gen. Este și la noi, o să las pe Matei aici să vă explice te cum ascult, sunt Matei, cu centurile. Sunt ochi și urechi. Da, eu n-am apucat să iau nicio centură. Doar o tresă. Centura... albă. Albă are 10 Q, are numai, cum să zic, o tresă, numai un nivel. Da, nu, e primul nivel. Și centura maro la fel. Restul au două nivele, fiecare. Exact. Uh-huh. Sunt câte două, practic, două grade de centură. Tu, Olga, vechimea în câmpul muncii, cu ghinimele de rigoare și a spus cuvântul. Tu deja ești la practicant 2Q. 2Q. Deci un nivel mai avansat. Și vreau să-mi spui cum e, știu cum decurg astfel de
competiție, aș putea să le spun, nu. Deși nu e greșit, nu, putem. Nu e competiție, nu. Da. Aici, și aici noi chiar nu știu să dau aceste gradații. Nu. Sunt examene. Sunt niște, exact, niște examene. Știu că nu sunt ușoare și știu că nu țin cont de faptul că sunteți copii. Ci cei care vă jurizează, să spun așa, evaluează. Evaluează, corect, da. Vă mulțumesc pentru ajutor. Trec peste aspectul ăsta și urmăresc strict cât de corectă este tehnica. Detalii. Exact, și fiecare detaliu al tehnicii respective. Da. Cum a fost la tine când ai participat la o primă evaluare de acest gen? Cred că ar trebui... la prima. Da, ar fi interesant, sau eu chiar îi rog aici, recentă. Să vă povestească despre ultimul lor examen. E informația. Hai, mai... Hai, începem cu Olga, că eram la ea. Ultimul nostru examen a avut loc acum câteva săptămâni. Ah, deci nu e mai bine. În memoria voastră. Da, da, de asta am și zis. E o informație mai recentă și... Așa. Noi având deja experiență cu cartea, eu personal nu am mai stat, adică nu am lucrat foarte mult, pentru că am luat fiecare tehnică și am lucrat-o. În schimb, cred că cel mai frumos lucru legat de examen este atmosfera. Atmosfera în care toți colegii tăi te susțin, toți părinții de pe bancă și toată lumea zâmbește și e ok, e bine. Iar tu dai tot ce ai, tot ce poți și în final... Este foarte ok și ești mândru de tine. Ești chiar dacă ai atâți ani în spate de practică, emoțiile există și în astfel de momente? Există. Și cresc din ce în ce mai mult. Câte antrenamente faci pe săptămână? Trei. Uneori și mai mult. Cum e Matei? Cum a fost la ultima evaluare? Am lucrat cu un coleg mai puternic decât mine și a fost mai greu. A avut un coleg de clasa 8-a, el fiind clasa 5-a. Ups. Și? M-am descurcat, deci trecând prin fiecare tehnică în această carte, m-a ajutat, am folosit forța lui ca să mă ajute pe mine. Înțelegeți? Și ai fost un mic profitor, da. Ca să spunem. Nu. Regula în Aikido este că nu folosești forța, te folosești de energia, de forța partenerului. Dar asta e interesant pentru că examenul lui chiar a fost unul destul de dificil. Evaluarea fiind făcută de... De către mine și de către elevii mei instructori. Am înțeles. Deci au fost mai multe persoane care... Da, da, practic este o comisie, putem să-i spunem. Exact. Și la fiecare examen nu facem diferență între copii și adulți. De ce? Pentru că tehnicile... Din punct de vedere al arcul rectitudinii trebuie să fie la fel de bine făcute atât de un copil cât și de un adult. E adevărat că unor copii nu le putem cere forța, viteza adulților. Dar din punct de vedere al corectitudinii execuției... Singurele aspecte la care să spunem că sunt un pic mai indulgenți, dacă se poate zice așa. Da, asta nu înseamnă că îi menajăm. De exemplu, Olga a avut la final o parte de o chemie, nu știu, de câteva minute, de rostogoliri, de căderi. Da? La fel și la Matei. La Matei, de exemplu, mă uitam când lucra cu colegul lui mai mult mai mare. Când vorbim de niște ani diferență la vârstea asta, chiar e o diferență mare. Contează, și mă uitam așa la ei și mă gândeam, zic, e diferența dintre examen și o luptă propriu-zisă, era foarte mică. Deci chiar se trozneau acolo unul pe altul așa. Atacurile erau foarte serioase. Nu te-ai intimidat totuși de puțin faptul că partenerul tău era cu atâția ani mai mare? Nu, pentru că... Și probabil că avea și experiență ceva mai... Cam același nivel. Cam aceeași experiență ca a mea. Același nivel, dar vorbim de o forță și de înălțime, greutate diferită. Deci nu vorbim de o, hai să spunem, ghilimele, luptă de aceeași categorie, da, de greutate, înălțime, vârstă și așa mai departe. Dar întotdeauna am urmărit să îi împing mai mult, să le împing limita din ce în ce mai mult, pentru că despre asta vorbim în artele marțiale, nu vorbim despre comoditate. Când vorbim de arte marțiale, trebuie să spun, mă gândesc, ai tendința să crezi, și așa credeam eu la început, până am început să învăț câte ceva și să aflu câte ceva, că ai de-a face cu oameni cu forță,
de ce nu poate chiar masivi, oricum cu masă musculară, când mă uit la tine, Olga, stau și mă gândesc cum dovedești într-o situație, iată, în care ar trebui să te aperi, cum ai putea să dovedești un potențial adversar. Asta ați poți da seama în sală, când adesea, așa cum am spus-o de altfel, voi nu vă antrenați doar între voi copii, adesea faceți antrenamente chiar și cu adulți. Da, da. Cum e confruntarea cu un adult? Nu e foarte diferită de cea cu un copil, pentru că noi la sală uneori ne mai prostim, adică... Vă menajează adulții? Nu. În momentul în care... Nu. Practic... Îi mai menajăm un pic, nu... Da, nu, dar ca... nici eu poliție. Dar nu-i menajăm foarte mult. Atenție. Dar aici o să intervin eu ca să explic din punct de vedere tehnic de ce un copil poate avea un avantaj. În Aikido nu-ți folosești forță, așa cum spuneam. Vorbim despre... Ar trebui să mai explicăm încă o dată ce înseamnă Aikido. Un termen, în ghilimele, comercial este calea armoniei. Traducerea kanjiului ai ar însemna armonie, dar înainte de armonie înseamnă unifica. Pentru armonie există kanji wa. Ei, practic ce se întâmplă? Care este diferența între Aikido și alte arte marțiale, alte stiluri? Spre deosebire de alte stiluri, unde energiile se ciocnesc, în Aikido energiile se unifică. Eu nu fac decât să preiau atacul agresorului și să îl întorc împotriva lui, astfel încât atacul și apărarea ar fi elemente ale aceluiași întreg. Și atunci, vorbim în cazul lucrurilor lor, unui adult cu un copil, vorbim de dinamică. Atât timp cât nu stai pe loc, cât ieși din raza loviturii și te-ai mișcat, chiar dacă este un adult, îl poți dezechilibra foarte ușor, după care finalizarea tehnicii poate deveni doar o chestiune minoră. Și aici trebuie să ne gândim un pic și la proverbul acela că buturuga mică răstoarnă carul mare. Da, este o chestie pe care noi o facem practic acolo, nu doar sub formă unui proverb. Eu am rămas uimit, chiar țin minte, Matei chiar a făcut la un moment dat o tehnică. Nu știu dacă a vrut să o facă sau pur și simplu, pentru că și asta e un aspect interesant în Aikido. Așa a simțit atunci, așa a crezut asta că se potrivește. Exact, exact. A făcut-o, situații, cum să spun, intuitiv. Dar a fost fantastică. Chiar vorbeam cu colegii mei instructori, zic... Păi ce formidabil a făcut treaba asta. De ce? Pentru că în Aikido trebuie să lași tehnica să iasă, nu să o impui tu. Vorbim de armonizare, vorbim de niște concepte foarte, foarte interesante pe care eu văd acum și mă bucur că mă uitam la ei și la colegilor, încep să devină și ei din ce în ce mai profunzi, din ce în ce mai se apleacă un pic și către latura spirituală, chiar dacă nu o fac la modul voit sau conștient. Sunt lucruri care le asimilează și care vin de la sine în timp, prin practică. Practic, în Aikido și cred că în general în artele marțiale, prin tehnică, prin jutsu, ajungi la kal, la do, la partea, să spunem, spirituală și așa mai departe. Lucruri pe care apoi le aplici în viața de zi cu zi. Este un lucru care se întâmplă, să spunem, de la sine. Ei sunt doi copii absolut normali. Nu pot să spun că, domnule, au fost cei mai buni din dojo. Nu, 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 nu. Acolo, eu consider că toți copiii acolo sunt formidabili și, în general, toți copiii sunt nemaipomeniți. Dar noi asta am și vrut să arătăm. Domnule, doi copii normali, da? Cărora le place să joace pe calculator, cărora le place să joace pe telefon, care se întâlnesc în timpul liber, se joacă și cu mingea, se joacă și cu skate-urile, se dau și cu role și cu biciclete, da, poate mai merg și pe la mall din când în când, așa ca fetele, în cazul Olgăi. Deci sunt copii absolut normali. Nu sunt, nu putem spune că nu sunt niște genii, sunt izolați, dar, de societate, exact, sau că exact se izolează de societate. Ei, sau că au altă mentalitate, da, ei se integrează. Cu o mică bine coordonare au putut să facă ceva. Eu m-aș bucura ca exemplul lor să fie urmat de alții, nu numai în Aikido, ci și în alte domenii, nu neapărat în artele marțiale sau în sport, ci și în alte domenii. Cred că este datoria noastră, adulților,
să-i sprijinim, să-i încurajăm. Eu și acum în discuțiile astea mă uimește toată profunzimea vorbelor lor. Cred că trebuie să le acordăm mai multă atenție și să-i sprijinim mai mult decât o facem în mod normal, pentru că în general copiii sunt extraordinari. Revenind la carte, vreau să vă întreb pe amândoi, bun, am înțeles că ați început să scrieți la ea și să o realizați în urmă cu aproximativ un an și. Când a apărut, care a fost reacția și concret, când a apărut pe piață? Noi acum ne-ați adus-o, o avem în față, putem să o atingem, putem să o răsfoim, dar ea, de fapt și de drept, când a văzut lumina tiparului? 21 decembrie. Am fost un cadou așa în avans de la Moș Crăciun. Cum a fost, Matei, în momentul în care ai văzut? M-am simțit foarte mândru. Mă gândeam, chiar am realizat ceva foarte important și folositor pentru, să zicem, unii oameni, pentru că nu pentru tot. Pentru practicanții Aikido-ului. M-am gândit că copiii care practică Aikido se simtă mai bine, că au mai multă au mai multe informații după care să se antreneze și acasă, pentru că Aikido nu se practică numai în dojo, se practică și în afara dojo-ului și în casă. Dacă vrei să mai repeți, poți să faci în casă, nu contează. Nu prea contează. Îmi cer scuze că îl întrerup Matei aici, dar continuă și o să spun după aia. Simți, s-a întâmplat? Să pleci de la dojo, să se termine antrenamentul, să vii acasă și să vrei să mai... L-a mai continuat cu fratele lui. Da, eu cu fratele. Nu pot să zic că... E mai mare, mai mic fratele? E mai mare cu 14 ani decât mine. Bun. Și nu pot să zic că ne-am bătut, de-am într-o joacă. Da. Îl practic. Ai demonstrat că ceea ce ai învățat la dojo, ai prins bine. Aici să fac o mică paranteză, că întotdeauna... după o anumită perioadă de practică, și o chestie pe care și eu am testat-o, vreau să văd pe ceilalți cum merge, dar în general, dacă vorbim de copii, mai stau de vorbă cu părinții înainte sau la sfârșitul antrenamentului și părinții îmi povestesc, dumneavoastră, acasă îmi sucește mâinile, ce m-a pus să-i fac, să vezi cum se dă peste cap, în pat. Eu în general le spun, dom'le, practicați Aikido la dojo. Vă puteți accidenta dacă nu sunteți sub coordonarea unui profesor. Dar nu poți să-i oprești. Normal. Copiii se entuziasmează. Ajungi acasă și vrei să demonstrezi că nu te-ai dus de pomană. Evident. Ai învățat ceva. Logic. Bine, pe de altă parte e mai practică și când mergem la plajă și... Noi oricum mergem în grup mare. Cum mai faceți pe plajă uneori? Da, mai facem și pe plajă. Deci... Bun. Vă propun să luăm o scurtă pauză de publicitate, după care să revenim și vreau să vă aud pe voi mai mult vorbind, în sensul că vreau să aflu de la voi cât de mult și cum v-a schimbat Aikido modul vostru de viață. La școală, acasă, în relația cu societatea, cu colegii, de ce nu? Da? Prefer să vă propun luăm o scurtă pauză de publicitate, după care revenim și continuăm discuția cu coautorii acestei cărți, Aikido pentru copii. Am revenit în direct alături de invitații mei în această seară. Așa cum vă spuneam, discutăm despre o premieră la nivel național și chiar internațional. E vorba despre o primă carte editată de, scrisă de niște copilași, pentru copilași, Aikido pentru copii. Iar alături de mine în platou sunt senseiul lor, Ion State, 3 ani, Olga Stată și Matei Flavius Ciutureanu, autorii acestei minunății, dar foarte zgârciți în ceea ce privește informațiile și redactarea cărții, din ce am constatat pentru în prima că le parte a emisiunii. Informațiile le găsiți în carte. Da. Numai că e o strategie de marketing. Pe lângă, dacă nu ne legăm de tehnici și nu facem acum apologia tehnicilor și termenii pe care îi folosiți voi, pentru că ar fi dificil pentru toți telespectatorii, puteți să ne povestiți în schimb despre cum s-a derulat perioada asta de un an și până ce cartea a văzut lumina tiparului. Peripeții, momente dificile, momente de bucurie, momente haioase. De ce nu? Mai mult au fost ce haioase. Da, de cele mai multe ori după ce terminam efectiv de pozat toate sutele de poze,
aveam cel puțin o oră, două, deci stăteam împreună, ori ne jucam pe calculator, ori ne jucam, ieșeam pe stradă, ne jucam cu mingea, ne jucam în dojo-ul de acasă. Ce copii ciudați se joacă pe stradă. Mi se pare foarte... Eu nu prea mai văd Exact. copii jucându-se pe Tocmai de stradă, asta din spun. În păcate. ghilimele, copii ciudați, Deci... da. Eu m-am bucurat pentru că, vedeți, am văzut în ei și o parte din copilăria mea vis-a-vis de aceste lucruri. Pe mine mă interesează pentru următorul aspect. Ei tot aud și în ultima perioadă s-a tot discutat că se dau foarte multe teme la școală și că ar fi indicat ca temele pentru elevi să nu le ia acestora acasă mai mult de 2 ore, da? Pe mine mă interesează cum reușiți voi să, și cum ați reușit voi, de fapt, să vă dozați timpul în așa fel încât să mergeți și la școală. Bănuiesc că nu lăsați cartea deoparte, Nu, nu. așa, sau nu Școala e pe faceți primul doar plan. act de prezență și atât, pentru că din câte știu eu, pe vremuri, nu știu dacă mai are obiceiul ăsta sensei, dar pe vremuri știu că le cerea copiilor periodic carnetele cu note. Nu știu dacă mai are obiceiul sau mai are. Nu. Nu? Nu. Anul ăsta i-am sărit. A, ia uzi, o noutate. Așa, pe vremuri așa făcea. Pe lângă faptul că ne punea să spunem tot meniul de acasă, să Da. vadă dacă lipsesc legume, fructe, pește și alte cele. Ce am Mai... citit. De asta n-am sărit Asta încă. încă le mai Da, are? încă le... Obiceiul ăsta prost încă îl mai are, nu? Nu, nu e un obicei Nu e prost, un chiar obicei este un prost? obicei bun. Am înțeles. E, pe mine mă interesează, deci, cum spuneam, cum ați reușit să vă dozați voi timpul, să vă împărțiți între școală, deci obligațiile voastre de la școală, obligațiile voastre de acasă, de ce nu, că aveți familie și e firesc să aloci timp și membrilor familiei, și carte. Eu îmi fac programul după antrenamentele de Aikido, de exemplu, temele, ajung acasă, mănânc, mă îmbrac în ghi, plec la antrenament, după ce vin de la antrenament, stau un pic și mă apuc de teme. Mai poți? Nu ești obosită? Nu, Ai mai multă energie chiar, nu? antrenamentele nu mă obosesc, pentru că atâta timp cât faci ceea ce îți place, găsești timp puțin pentru aia, puțin pentru aia și le faci pe toate. Tu, Matei? Eu... Ai trecut de la calificative FB insuficient și Da, alte la cele la note, note. da. Cum e? De la un cadru didactic la Mai, 11, 12, câți ați da, în a 5-a? nu știu, Cam așa sunt. Cam atâta aproximativ, sunt, îți nu spun știu eu. câte, nu știu câți. Cum e? E mai greu că fiecare are Hachițele lui. da, Preferințele lui. preferințele lui și e mult mai greu că o învățătoare e altceva. Îi prinzi Da, slăbiciunile, știi da. cum să acționezi. La un profesor, la mai E, mulți profesori, e mai dificil, da, nu? și Emoțional, din punct de vedere este... emoțional, este o schimbare, mai ales la Clar, pe de-aia îmi și clasa a întreb. cincea. Și atunci, cum reușești să te coordonezi? Să-ți faci timp și pentru antrenament, să-ți faci timp și pentru școală? Păi, când am început clasa 5-a, eu am timp să mă pregătesc până la 12, la prânz, și atunci plec la școală și... Înveți după amiaza. Da, eu învăț după amiază. E Ok. un avantaj pentru că am o oră între antrenamente să mai mă relaxez creierul Mental. Așa. mental, să mai mă relaxez puțin înainte și după aia merg, mă relaxez și mai mult pentru că Aikido îți relaxează spiritul, nu este o povară sau altceva, îți relaxează Deci spiritul. la tine programul într-o zi ar fi cum? Dimineața mergi la antrenament, să înțeleg? Nu, Nu, dimineața faci, te dedici își face școlii. temele Teme și... la, Da, la, la. Mergi la școală, da. da? După care... După care îmi fac o parte din teme, pentru că unii profesori vin, nu știu cum să zic, Cu nu cuvintele vă dau mai multe tale, teme, alții mai simple. puține teme. Alți, Unii sunt mai pretențioși. da, unii sunt mai pretențioși și ne dau mai multe teme după Așa. ore și este mai greu. Rămân o parte pentru seară și o parte mai multă. Mai mult pentru dimineață. Ok. Și după aia plec la școală liniștit că mi-am făcut temele și Am totul. înțeles. Da. Deci programul tău, pe practica Aikido pe voi vă ajută să vă organizați. Da. La tine, Olga, la anul o să fie un an mai dificil, o să fie anul cu examene. Da, așa e. Cum crezi că o să faci? Țin minte, mi-aduc aminte de cineva care era, bine, era la facultate și era în sesiune și se gândea adesea că ar putea să nu meargă la antrenamente pe considerentul că hai să învețe. Numai că sensei a zis, vine la antrenament că oricum nu vezi tu seara la ora asta.
Cam așa o să fie și la tine? Eu, sincer, tot o să mă merg la antrenamente, o să-mi structurez din nou timpul după antrenamente, pentru că asta e ceea ce îmi place mie și asta fac eu de când mă știu aproape. Nu o să mă deranjeze deloc. Te-ai vedea o săptămână în care să n-ai antrenamente? Ai putea să stai o săptămână în care să n-ai antrenamente? Să nu de obicei se întâmplă să nu merg la antrenamente când sunt bolnavă. Cred că atunci e singurul moment. În schimb, merg la antrenamente. Nu, dar poți să vezi, știu, dar poți să-ți vezi o săptămână din viața ta fără a face antrenamente? Nu cred. Ei, normal că poate să-și vadă și o săptămână fără antrenamente, dar bine. Ce se întâmplă? Acum, trebuie nu să fim sinceri. Nu, pentru că deja devine un reflex, deja te obișnuiești. E adevărat, este fata mea, așa că vrea, nu vrea, și acasă facem antrenament. A devenit parte din noi, toată familia facem aikido, adică... E un mod de viață. Doamne iartă-mă, e ceea ce facem noi de... O să fac o mică... Mi-aduc aminte, era Olga mică și aveam destul de multe poze cu o sensei, cu fondatorul aikido-ului. Și aveam un tablou foarte mare. Pe vremea aceea făceam într-o sală de sport a unei școli și nu puteam să-l lăsăm acolo. Și le luam tot timpul, aveam în mașină, l-aveam acasă și mă întreabă, vede tabloul cu o sensei și mă întreabă ce... Tati, cine acolo? E bunicul tău? Deci copilul a văzut de multe poze cu încât cea că e rudă cu noi ceva. Și zic, păi tati, mi-aș plăcut mie, nu e bunicul meu, e o sensei. Și următoarea întrebare, o sensei este bunicul tău? Deci... Dar, nu, copiii învață să-și structureze timpul. Noi avem o regulă foarte clară acolo, apropo și de regula aceea cu controla cărnii de note. Atâta timp cât la școală lucrurile sunt în regulă. Da, știu copii care, în momentul în care venea ziua în care trebuiau să prezinte carnetul, nu-și făceau probleme că părinții ceartă semestru... dacă aveau o notă mai slabă, ci ce va spune sensei. Ceea ce da, pe unii că... părinți au făcut să se simtă frustrați, așa. Deja sensei era mai important aici, decât părintele. Aici e regula aceea care spune că bucata de pâine la vecinul este întotdeauna mai gustoasă decât friptura de acasă. Întotdeauna când va fi... Și de asta spun, pentru că noi am luat modelul de la japonezi. De exemplu, există doshu. Doshu înseamnă conducătorul căii și conform sistemului Emoto, este un urmaș al familiei fondatorului, pe linie de sânge. Da? Actualul doshu este strănepotul, este nepotul fondatorului Moritaru Ueshiba, iar fiul său este acum... El este numit Waka Sensei și la anul va veni din nou în România, pentru că a mai fost acum 2 ani. La anul la Cluj o să avem un eveniment foarte mare, la care bineînțeles și ei vor participa. Se împlinesc 20 de ani de la înființarea Fundației Române de Aikido Aikikai, eveniment la care vom avea onoarea să-l primim din nou pe strănepotul fondatorului, Waka Sensei Mitsutoru Ueshiba, alături de Keizawa Sensei, care este președintele Federației Internaționale de Aikido, de Cristian Tisie Sensei, care spuneam, așa cum spuneam, este singurul nejaponez care are gradul maxim în Aikido 8 ani, alături de Ulf Evenus sensei și mulți alții maestri. Deci va fi un eveniment foarte mare, un eveniment la care vor participa și ei, de altfel eu m-ar participa la astfel de evenimente. Urma să-i întreb, tocmai asta vreau să știu. Bun, 9 ani de când practici Aikido, Matei, tu ai 6 ani de când practici Aikido. Pe lângă antrenamentele pe care le faceți, ce momente importante sau altfel, da? Că știu că voi aveți și alte activități. Ați făcut împreună cu sensei, împreună cu ceilalți practicați de Aikido. Mă refer la, știu, tabere, mă refer la... Demonstrații, tabere, seminarii. Seminarii, da. Seminarii. Pe unde v-au purtat pașii și acest sport? Anul trecut, de exemplu, am fost într-o tabără la munte, în Munții Apuseni, în Arieșeni. Foarte faină zona. Foarte. Ne trezeam, înviorare, mic dejun, o drumeție, ajungeam la tabără, aveam un antrenament sau dacă nu îl făceam pe unul dintre munții unde ajungeam, după care toți instructorii se așteptau să cădem lați, să mergem să dormim de la 8-9,
În schimb, noi stăteam afară și ne jucam. Noi îi imploram să ne mai lase să ne jucăm. Ne jucam fotbal, tenis, basket, cum apucam, cum puteam, rațe și vânători, alergam unii după alții și asta până se înnopta. Cred că la rațe și vânători trebuie să faci o explicație. Nu știu câți dintre copii mai știu despre jocul ăsta. Da. Dacă vin la Aikido și apoi noi mergem în tabelă de Aikido doar cu membrii noștri, membrii, nu normal. Luăm și din exterior. Avem, îi cunoaștem, îi știm, avem control asupra lor. De obicei suntem un adult la 3, maxim 4 copii. E o responsabilitate foarte mare pe care ne-o asumăm și tocmai de aceea suntem mai mulți adulți. Da, și apropo de ce spunea Olga, când vorbeam de drumeții pe munte, cu toți copiii, vorbim de drumeții între 15 și 20 de kilometri de mers pe munte. Ori noi ne așteptăm să, după 20 de kilometri de mers, gata, au căzut lați. De unde? De unde? Ei continuă să se joace. Noi avem și niște reguli vis-a-vis de tabere. Nu îi lăsăm cu telefoanele mobile, cu tablete, cu nix așa ceva. Și atunci se poate vedea că au... își pot petrece timpul și altfel decât stând pe telefonul mobil. Voi, spre deosebire de marea majoritatea copiilor, știți să socializați. Da. Nu doar prin intermediul Facebook-ului și altor rețele de socializare. Cred că mai mult decât atât știu să se împrietenească. Dacă ne uităm la ceea ce se întâmplă în societate acum, oamenii mai mult socializează, se împrietenesc mai puțin. Ori la ei, ei știu să își creeze niște prietenii durabile. Eu am, prin Aikido, cum să spun, pot să spun că am prietenii de viață. Oameni din diverse colțuri ale țării care oricând, dacă mă sună la 3 dimineața că au o problemă și să mă duc să-i ajut, fac lucrul ăsta și care la fel fac și ei pentru mine. Se creează niște prietenii care într-adevăr durează o viață și prietenii în adevăratul sens al cuvântului. Pentru niște prietenii că... sincere, nu interesate. Exact. Nu sunt de cum conjunctură, practică, da. De interes. Nu, sunt prietenii sincere, sunt bazate pe un respect reciproc, pentru că de fapt despre asta vorbim în artele marțiale. Nu este vorba doar de politețe, atenție, este vorba de respect. Este vorba de respectul pe care elevii îl au către profesor și de asemenea respectul pe care profesorul întoarce elevilor. Nu este, e foarte important să nu să e relația sincer, de la școală profesor-elev, e o altfel de relație, trebuie să spunem asta. Cred că și relația de la școală ar trebui să fie la fel, cel puțin în noțiunea, în accepțiunea mea. Eu am insistat foarte mult vis-a-vis 1. Ei trebuie să fie politicoși. Avem un cod de conduită. Nu numai la antrenament, ci și în viața de zi cu zi. Noi avem niște reguli acolo vis-a-vis și de ajutarea părinților la, și a bunicilor la treburile casei. Pentru că vrem, nu vrem, ei ne reprezintă. Spuneam mai devreme și apoi o să-i las pe ei să vorbească mai mult despre legătura aceasta pe care o reprezintă între elevi și profesor. Legătura între kohai, între începători și sensei, este dată de senpai. Da? Senpai, în accepțiune, trebuie să înțelegem că reprezintă aceste cuvinte. Ele au o traducere. Una este, să spunem, avansat. Sensei înseamnă, în traducere simplă, mă rog, motamo, cel născut înainte. Noi spunem profesor la sensei. Dar ele reprezintă, de fapt, o relație. Nu oricine este sensei pentru oricine. Nu, este o relație între tine și profesorul tău. Așa cum ei sunt senpai pentru elevii începători. Da? Chiar dacă iau centuri, sunt copii și au centuri albastre. Deci vorbim aici de o relație care se creează. Eu chiar și acum am început artele marțiale în 91. Chiar și acum mă întâlnesc cu primul meu profesor, cu cel care mi-a îndrumat primii pași pe calea artelor marțiale, era stil, era Aikido, dar este un om față de care eu nu sunt doar politicos, sunt respectos, pentru că spuneam că e diferență între politețe și respect, sunt noțiuni diferite, îi sunt recunoscător, mi-a rămas, cum să spun, mi-a rămas mentor, mi-a rămas prieten, este o relație care nu o întâlnești în orice, să spunem, domeniul ăsta al vieții în care viața te poartă. Nu întâlnești în societatea noastră actuală mai. Așa cum actualul... Deși poate pare dur
ceea da. Ce spun. Nu, da, asta nu, e realitatea, din păcate. Actualul meu profesor, Dorin Marche Sensei, care este, cum să spun, este pentru mine, nu pot să spun părinte, că suntem oarecum de vârste apropiate, dar îl consider că este un frate mai mare, un prieten, un om la care atunci când simt nevoie o caut sfat, dar este un om care, de la care eu învăț, de la care, care mă șlefuiește, nu făcând ceva anume în mod special pentru mine, ci doar prin comportamentul pe care el îl are, atât față de mine, cât și față de ceilalți colegii noștri. Vreau să văd, să-mi spuneți voi, cum v-a schimbat stilul de viață, relațiile, acest sport. Cum l-ați perceput, cum ați simțit voi asta? Eu, cel puțin, m-a ajutat să-mi triez prietenii, pentru că majoritatea erau doar așa cu interes. Majoritatea așa erau. Și cum ai reușit să faci trierea asta? Pe ce criterii? Veneam cum se comportă. Veneau la mine, îmi ziceau am nevoie de asta, am nevoie de asta și plecau și nimic, niciun motiv. Dar în momentul în care aveai tu nevoie de ceva, reciproca nu era valabilă, nu? Nu prea mă ignorau de fiecare dată. Vreau să zic că de obicei veneau la mine să zic că ei adică pot să vin la tine să ne întâlnim așa și de se foloseau de ce aveam, de ce am eu, de obicei se foloseau. Trebuie să înțelegem că prietenie bazată pe interes la 10 ani înseamnă poți să mă plimb cu bicicleta ta, dă-ne, hai să ne jucăm cu bicicleta. Exact, exact. Dar vedeți că ei deja au început interes să facă... E în fază incipientă. Exact, tot interesul numește. Dar vedeți că vorbeam de maturizarea prin artele marțiale. Eu întotdeauna am considerat că cei și am văzut, cei care practică arte marțiale au o anumită profunzime în gândire. Pentru că, au alte sincer, priorități, alte scare de valori. Exact, exact. Sunt alte valențe, e alt sistem de valori. Au alte priorități, clar. Și un alt sistem de tria pe cei din preajmă. Da, da, da. Olga, cum e la tine? Aikido pe mine m-a ajutat să mă calmez în situații stresante, să fiu mai ordonată, să fiu mai atentă cu cei din jurul meu și în primul rând cu mine, să fiu mai sociabilă, să fiu mai bună. Atunci când intri în dojo, mi s-a zis acum mai mult timp că atunci când intri în dojo să-ți lași grijile la ușă, temerile la ușă și eventual să nu le iei când pleci înapoi. Bănuiesc că la început ai zis că bat câmpii oamenii ăștia, ce-mi spun mie? Cum să iau, să uit că am avut problemă la școală sau că m-am certat cu nu știu cine? N-avei cum. În schimb, în timp, ai constatat că de fapt și de drept se poate. Asta e realitatea. Asta e realitatea. Da, pentru că atunci când intri te simți efectiv altfel, simți că oamenii din jurul tău sunt egalul tău, așa cum ar trebui să fie peste tot, simți că și tu poți să faci ce face cel de lângă tine și tu poți să te rostogolești la fel ca el și tu poți să faci tehnica la fel ca el, că suntem toți la fel și că asta așa ar trebui să fie peste tot, nu numai la... În momentul în care te-ai dus la școală și le-ai zis colegilor tăi, bănuiesc în discuțiile pe care le-ați avut așa, fiecare, eu fac handbal, eu fac fotbal, în momentul în care te-ai zis eu fac aikido, ai avut așa o senzația că le ești superior? Nu, eu nu pot să mă cred superior altor oameni, pentru că toți suntem egal, toți suntem oameni, până la urmă. Nu sunt unui mai superior. Da, sunt convins că de cel puțin la tine în clasă nu mai e cineva care face aikido. Nu, eu sunt singur. Bine, mai vezi, am ești unicat ca la fondul plastic, vezi? Deci, nu mai te-a făcut să te... Am mai avut un coleg care practica arte marțiale, dar nu aikido. Alt stil. Nu prea mai țin minte el. Deci asta nu te-a făcut cu nimic să fii mai pretențios sau mai prețios. Da. Față de colegii tăi, nu? Nu. În schimb, ți-au schimbat, știu eu, pretențiile? Ai avut, ai alte așteptări de la cei din jurul tău de când practici aikido? Ai sesizat asta cumva? Nu, sincer nu, n-am sesizat acest lucru.
Nu, de ce? Numai cine nu are așteptări, nu are dezamăgiri, așa spun budiștii. Nu, e, cred că e bine ce am spus, pentru că nu trebuie să avem așteptări de la cei din jur. Când facem ceva, facem pur și simplu că asta e natura noastră. Facem pentru noi. Nu neapărat nici pentru noi, pentru că asta e natura noastră. Că așa simțim. Că așa simți. Asta încerc să... Ei trebuie să fie niște spirite libere. Și asta e partea frumoasă a Aikido-ului, pentru că te creează un spirit liber. Da, numai că cunoaștem foarte bine societatea în care ne învârtim, din păcate. Și are foarte multe aspecte negative, pe care noi ca adulți reușim să le depășim sau nu, dar încercăm măcar să trecem pe lângă ele. Asta pentru un copil, în schimb, obișnuit, iată, într-un dojo, ca să vorbească de la egal la egal, să se privească ca de la egal la egal, să se ajute între ei, indiferent de situație, exact. Da? Dojo e un stil de viață. Societatea noastră actuală, din păcate, este pe undeva, în mare parte, opusul stilului de viață din dojo. Nu. Aici o să vă contrazic, pentru că hai să nu spun scopul. Dar în dojo n-ai să găsești egoism. În dojo n-ai să găsești individualism. Dojo în traducere ar însemna locul în care... iluminării. Da, corect, da. Asta este traducerea cuvântului dojo. Deci termenul sală este unul vulgar. Da. Dar este foarte ușor să te armonizezi cu lucrurile care ți se potrivesc, cu ceea ce tu rezonezi. Arta, pentru că vorbim de formarea caracterului și de pregătire pentru viața de zi cu zi, arta adevărată este ca ei să se armonizeze cu lucrurile negative. Chiar acolo, pe spate, Sensei Dorin Machiș vorbește despre ce frumos ar fi dacă am putea să transformăm energia negativă în energie pozitivă. Da? Întunericul în lumină, să spunem așa. Filmul ideal. Tocmai pentru asta îi pregătim. Armonizarea cu lucrurile negative, cu părțile grele ale vieții, astfel încât ei să facă față majorității, dacă nu, tuturor obstacolelor pe care ei le întâlnesc în viață. Și eu i-am văzut cum se comportă atât într-un mediu controlat care este dojo-ul, dar și în viața de zi cu zi. Este o șlefuire continuă, dar nu este un scop în sine. Toate aceste lucruri se dezvoltă subtil în ei, în timp. Orice lucru, da. Vorbim despre niște copii care au început undeva în jurul vârstei de 4 ani, în cazul lor. Da? Contează vârsta la care încep? Eu cred că 4-5 ani este o vârstă bună pentru a începe mișcarea în general. În principiu, trebuie să aibă o minimă coordonare, de altfel, după cum ei povestea la început, primele antrenamente sunt, hai să spunem, mai mult sub formă, sunt destul de libere, așa să spunem, sub forma unui joc. Deci da, nu e chiar un joc, de adaptare, dar suntem mai puțin stricți cu ei. Da? Jocul este limbajul pe care ei, la vârsta lor, la 4 ani, înțeleg cel mai bine și atunci noi trebuie să ne adaptăm limbajul pentru ei. Și ăsta este unul din ele, este jocul. Evident că în timp intervine disciplinarea, dezvoltarea calităților motrice și așa mai departe, după care învățarea schematică a tehnicilor și mai încolo intrăm în complexitate și în ansamblul lor. Însă cred că 4-5 ani este o vârstă bună, cu condiția ca să continue, pentru că am mai văzut că există și trendul ăsta și cred că este o mare greșeală. Copilul meu face anul ăsta basket, la anul va face fotbal, la anul va face peste 2 ani not, peste 3 ani handbal și mai departe. Pentru că el trebuie să pe toate. Și aici este o mare problemă. Da? Matei are 10 ani, face de 6 ani. Olga are aproape 14, face de 9 ani. Au continuat. Câți copii au atâta răbdare să facă un lucru atâta timp? De 3 ori pe săptămână? De obicei se plictisesc, da. De obicei se plictisesc. Problema atunci când copilul trece de la un spor la altul rapid, devine superficial.
Problemele, să știți că unde am văzut, nu sunt la problemele care le-am întâlnit eu, sunt mai ales cu cei talentați. Cei talentați de obicei se fixez repede, învață repede, dar există acea problemă să intre în latura superficială, au impresia că au învățat, da? De fapt, ei știu partea de suprafață. Dacă îi bagi în detalii, s-au terminat și se plictisesc repede și vor altceva. Aici este important ca părinții să nu cedeze, să înțeleagă că ai nevoie din orice sport ai face. Da? Noi când vorbim despre Aikido, nu vorbim de sport, vorbim de arte marțiale. În general, ne ferim de termenul ăsta sport. Dar orice sport ai practica, e bine minim, măcar minim 4 ani să-l practice, ca să înțeleagă ceva din el, să înțeleagă ceva din el. Da? Dar când vorbim, nu, că nu-i mai place, vrea basket, dar nu mai vrea la fotbal. De ce? Pentru că gașca de la școală sunt trei care merg și fac basket, nu mai vor la fotbal. Da? Exact. Tot așa. Ori, anturaj întotdeauna așa. Ce faci? Dacă tu ca părinte îți formezi copilul așa, nu mai vrea el. Când a spus că nu mai vrea, nu-l mai duc. Da? Ce faci când copilul este, intră în viață, da? Și încep să apară problemele? Bine, aici e drept că unii părinți folosesc această motivare, că nu mai vrea copilul și merg pe premisa că nu poți să forțezi un copil să facă ceea ce nu mai vrea sau nu-i mai place, că e bine să-ți lași copilul să facă ceea ce îi place în viață. Da, și cum un copil la 7 ani, la 8 ani, are capacitate de a distinge ce e bine, ce e rău? Dacă tot am adus discuția în partea asta, ați avut vreodată tendința de a renunța, Matei? Eu nu, cel puțin. Eu nu. Am avut momente în care a fost mai greu și cu școala și cu Aikido, a fost greu să mă coordonez. Dar nu, chestia asta nu m-a făcut să renunț. Chiar... Nu ți-a venit prin minte hai ca să am timp pentru școala să renunț la Aikido, spre exemplu. Nu, de ce aș face așa ceva? Adică eu vreau să spun, m-a motivat mai mult să fac pentru că am realizat că am reușit să mă coordonez și cu școala și cu Aikido și cu mai multe, că mai e alte preocupări pe lângă, brănuiesc. Da, cel puțin eu pe lângă mai fac și basket, dar nu se interceptează cu Aikido-ul. Eu fac un weekend și nu se interceptează. Le-ai programat pe toate bine. Între... Da. Am înțeles. La tine, Olga? Eu, nu te-ai gândit la un moment dat? Deci asta nu e opțiune. Asta vreau să spun. O faci pentru că e și nu. Tata și sora ta chiar practică? Nu, sau? Chiar nu le-am obligat. Deci aici a fost... E adevărat că mai mă dau supărat așa când mai îmi spun ele, știi că am multe teme, că... Bineînțeles, mai dau supărat, zic, băi, lăsați vrăjeala, că într-o oră aia de antrenament nu stați voi să faceți teme. Dar nu le-am impus. Din contră. Pentru că, e adevărat, este foarte important nu să-i obligi, ci să-l arăți partea frumoasă dacă câteodată apare problema asta că nu prea mai îmi place, nu mai vreau. Trebuie să vezi unde este cauza. Bun, de și ce? Pentru că tot trebuie să vedem unde este cauza și tot trebuie să le arătăm, iată, într-o lună a cadourilor, am venit cu și noi cu un cadou, carte, Aikido pentru copii și de ce nu cu un nou mod de viață, un nou stil de a vedea lucrurile și de a le percepe. Care ar fi sfatul vostru pentru copii? Pentru că mai sunt colegi, că mai avem doar 2 minute din emisiune. Care ar fi sfatul vostru pentru copii? În ceea ce privește Aikido. Să se apuce de Aikido, nu pentru că... Sună bine sau da, că e interesant. Nu sună bine, ci pentru că este în primul rând pentru ei, pentru spiritul lor, îi calmează, îi face mai ordonați, mai prietenoși, mai cu picioarele pe pământ. Aikido înseamnă în primul rând mișcare, înseamnă coordonare, să reții o înșiruire de mișcări ca peste câțiva ani să devină un reflex. Și pentru că să fii copil și să te apuci de Aikido este un avantaj, nu zic că a fi adult și să te apuci de Aikido este un dezavantaj, dar vârsta fragedă, ca să zic așa, e momentul perfect, pentru că la început e ca pe o joacă, fără să-ți dai seama de mine. Ai mai multă mobilitate, unul mai învârstă așa, mai riscă ceva. Cum e, Matei? Deci, eu îi sfătuiesc pe copii să se apuce de Aikido, pentru că Aikido este un stil de viață, vreau să mai repet încă o dată, că am spus-o de mai multe ori pe parcursul emisiunii.
Aikido îți relaxează spiritul. După o zi, după o grea zi de școală, te gândești, nu mai am chef de nimic. După aia, eu cel puțin, majoritatea copiilor ar face așa. Dar eu cel puțin mă duc la Aikido cu gândul că mă voi relaxa și mă voi simți mai bine. Împreună cu colectivul, înțelegeți? Și n-am apucat să vă zic, te rog. Nu prea are legătură cu asta, dar Aikido m-a învățat să nu, pentru că nu este o artă marțială cu concursuri și cu altele, cum majoritatea au. Nu presupune o competiție. Da, da. M-a învățat să nu alerg după premii, să mă apuc de ceva doar pentru premii. Că așa e și la școală, de obicei Goana copiii... După note, da, după note bune și așa, laudele profesorilor și așa. Corect. Nu, eu învăț ca să am ceva, să nu să... Pentru tine, pentru, să te informezi. Da, pentru mine. Nu pentru note, să mă laude profesorii și oricum, părinți. Stai cu carnetul agățat la gât, nu? Ca să nu vadă lumea ce note. Corect. Aici e perfect adevărat. Bun. Eu vă mulțumesc foarte, foarte mult. Unde vă pot găsi cei foarte în ultimele secunde, unde vă pot găsi cei care, iată, poate ascultându-vă. Cel mai bine este să vadă accesarea site-ului nostru aiki.ro. Din 4 ianuarie vom reîncepe antrenamentele într-un nou dojo, situat la intersecția bulevardului I.C. Brătianu cu strada Oborului. Dar cred că, mă rog, cuvântul de final, pentru că eu nu mai pot, în afară de aceste informații, cred că trebuie să las copiilor să... Te rog, vreau Matei, să spun Olga. Pentru toți practicanți și numai pentru practicanți, toți oamenii Constanța, le urez un an nou fericit. Și... Mulțumim mult. Și dumneavoastră, în primul și rând. Dumneavoastră. Eu mai ales că stai aici, în stânga ta și trebuie, în dreapta ta și trebuie să spui. Mulțumesc foarte mult pentru participare. Aștept să văd o continuare. Partea a doua. Da, de ce nu? Și cu cel mai mare drag vă aștept la mine în platou. Așteptăm să mai crească să facă Aikido pentru adolescenți. Asta am vrut să spun, dar am zis, hai să nu. Bun, încă o dată mulțumesc frumos, sărbători fericite și vouă, succes în continuare în ceea ce v-ați propus și sper să reușiți să schimbați cât mai mulți colegi, prieteni, vecini, cunoștințe în stilul lor de viață și de a gândi după ceea ce vă învață Aikido în sine. Mulțumesc foarte mult, Sensei, și noi vă aștept aici. Până în punct ediției din această seară, ne revedem mâine, 20:30, alt invitat, altă emisiune, cu o propunere pentru cumpăna dintre ani. Vedem dacă o acceptați sau nu, dacă veți fi tentat sau nu. Ne revedem mâine, 20:30, radiografia zilei.